Dragi tineri, ne bucurăm să ne revedem și în seara aceasta, dar se pare că ne vedem într-un nou alt format. De ce spun lucrul acesta? Pentru că noi în fiecare săptămână, vinerea seara, am fost acei tineri care ne-am străduit ca să ajungem la o întâlnire de tineret, să avem un timp binecuvântat împreună și să-l petrecem în închinare. Pentru că vremurile sunt așa cum le simțim cu toții și autoritățile, aici unde stăm noi, în țara aceasta, în Austria, ne-au obligat să stăm mai mult pe acasă decât să umblăm. Vrem să profităm de acest lucru și să profităm de internetul care ne este la dispoziție încă. Nu știm lucrurile cum vor decurge mai departe, dar am vrea ca să profităm de acest lucru și am vrea ca să petrecem timp de închinare și prin acest fel. Și în seara aceasta aș vrea ca să discutăm unele lucruri cu care ne confruntăm în această perioadă și pentru acest lucru îl avem ca invitat pe fratele nostru Abel Homoșdian, el fiind lider de tineret al Bisericii Speranța din Linz. Abel, bine ai venit! Fiți binecuvântați, Dani, fii și tu binecuvântat. Mă bucur să fim împreună în seara aceasta, chiar dacă prin intermediul internetului. Așa cum amintea și Dani, situația impune rămânerea în casele noastre datorită acestui virus, dar folosim internetul și ne bucurăm. Nu vrem să facem altceva decât să rămânem la ceea ce făceam în fiecare vineri seara. Ne închinam și apoi discutam ce spune Biblia despre anumite subiecte. În seara aceasta noi ne-am întâlnit și am zis, haide ca să avem un mesaj special pentru tineri, pentru că avem acest subiect și corona, COVID-19, cum este numit, a făcut destul de mare vâlvă în întreaga omenire, dacă pot să spun. Și cred că un subiect foarte, foarte important în această situație, cred că este îngrijorarea. Și noi am vrea în seara aceasta să vorbim despre acest lucru. Rămânem la ceea ce am vorbit întreg anul, întreg sezonul la tineret, ce spune Biblia despre. Astăzi vom dezbate tema ce zice Biblia despre îngrijorare. Într-adevăr, e o vreme destul de ciudată, o perioadă în care suntem bombardați efectiv cu vești, cu știri, cu oameni îngrijorați, cu oameni care încep să se teamă, oameni care își pun semne de întrebare și spun, suntem îngrijorați, ce să facem? Îngrijorarea, uitându-ne în dicționarul explicativ al limbii române, nu este altceva decât o stare de alarmare, o stare de teamă, o stare de frică, care produce un lucru foarte ciudat în viața noastră. Dacă noi ca și oameni de cele mai multe ori, în fiecare zi, pot să spun așa, experimentăm bucuria, experimentăm pace, liniște, îngrijorarea este exact acea stare emoțională care ne fură toate aceste lucruri. Dacă ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, vedem că îngrijorarea nu este un păcat. Dar atunci când acest lucru, îngrijorarea, influențează comportamentul nostru, devine un lucru care duce înspre păcat. Am înțeles, Abel. Putem să avem un text biblic despre acest lucru? Din ce știu, din ce m-am mai uitat un pic, noi avem un verset care spune nu vă îngrijorați de nimic. Ce poți să-mi spui? În ce context a fost scris? Pavel scrie Filipenilor câteva versete în capitolul 4, versete care o să le și avem ca și motou pentru seara aceasta, începând cu versetul 4 până la versetul 8. Și versetul 6 din Filipeni, capitolul 4, spune exact așa cum aminteai tu, Dani. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu. Nu vă îngrijorați de nimic. Cuvântul lui Dumnezeu ne îndeamnă, orice s-ar întâmpla, orice știre, orice eveniment, nu ar trebui să pună stăpânire peste viața noastră. Absolut nimic nu poate să aducă în viața noastră îngrijorarea, noi fiind niște creștini autentici, și atunci când suntem creștini autentici știm un lucru. Dumnezeu este în control, El este suveran și El nu a pierdut controlul, El știe ce se întâmplă și Dumnezeu nu îngăduie decât ceea ce trebuie să se întâmple. Așadar, noi ca și creștini, ca și tineri creștini autentici, nu trebuie să ne îngrijorăm. Putem să definim câteva simptome al acestei stări de îngrijorare? Da, cum să nu? Dacă
ne-am analizat puțin viața noastră, știm că suntem cuprinși creștinii, în general, de o stare de bucurie, de pace, de liniște. Și dacă cumva în viața noastră vedem că în perioada aceasta, datorită stresului adus de acest virus, COVID-19, dacă cumva în viața noastră ne-am pierdut bucuria, dacă vedem că nu mai știm să zâmbim, dacă vedem că cumva că am început să devenim negativiști, vedem doar partea rea a problemei, suntem influențați de veștile pe care le auzim, de știrile pe care le auzim, zilnic crește numărul celor care au murit, numărul celor care sunt infectați este tot mai mare, iar noi suntem afectați de acest lucru, înseamnă că îngrijorarea a pus oarecum stăpânire peste noi. Ce poți să ne spui, nu știu, câteva sfaturi, în mod special poate pentru tinerii care în perioada asta trăiesc această stare? Am ales versetele acestea din Filipeni, din capitolul 4, o evanghelie în care Pavel, atunci când le scria filipenilor, nu folosește absolut deloc cuvinte despre nemulțumire sau întristare sau îngrijorare, ci toată această evanghelie este centrată spre bucurie. Și Pavel amintește și spune, nu vă îngrijorați de nimic. Și ce este cel mai interesant, că nu ne spune, nu vă îngrijorați când este criză sau puteți să vă îngrijorați doar puțin. Dacă ne-am uitat atent, vedem că Pavel spune așa de frumos, bucurați-vă de bunătatea lui Dumnezeu. Al doilea sfat este, adresează-i lui Dumnezeu toate cererile tale, vino înaintea lui cu cererile tale. Un al treilea sfat, lasă îngrijorările tale în mâna lui. Și al patrulea sfat, meditează la lucrurile bune. Iar cel mai frumos că după aceste 4 sfaturi, aceste 5 versete au și o promisiune extraordinară, o promisiune frumoasă. Promisiunea aceea că pacea lui Dumnezeu, care întrece orice înțelegere, va păzi inimile noastre. Aș vrea să mergem și poate să ne uităm la fiecare sfat în parte. Da, cred că ar fi bine să le dezvoltăm un pic, cele 4 sfaturi. Aș vrea puțin să mergem la primul sfat pe care Pavel le dă filipenilor atunci când sunt cuprinși de îngrijorări, aceea de a sărbători bunătatea lui Dumnezeu. Așa de frumos vorbește Pavel filipenilor și spune că poate să fie în viața noastră ca și creștini momente în care suntem bombardați efectiv cu vești care ar trebui să aducă îngrijorare, cu vești care ar trebui să aducă în viața noastră sentimente de teamă. Cuvântul Dumnezeu ne învață să sărbătorim bunătatea lui Dumnezeu. Bunătatea lui Dumnezeu este foarte mare și ar trebui să influențeze trăirea noastră, ar trebui să influențeze caracterul nostru, pentru că dacă ne uităm, credința noastră este aceea care determină întotdeauna caracterul. Noi avem credință că avem un Dumnezeu mare, un Dumnezeu plin de bunătate, un Dumnezeu care își arată bunătatea în fiecare zi. Știm și aminteam mai devreme că Dumnezeu este în control, Dumnezeu este suveran. Și îmi place atunci când folosim acest cuvânt suveran, pentru că când spune că Dumnezeu este suveran, nu spunem altceva decât modul desăvârșit prin care Dumnezeu conduce întreg universul. Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor și nimic nu se întâmplă fără voia lui Dumnezeu. Nimic nu se întâmplă fără ca Dumnezeu să nu fie în control. Aici vreau să fac o paranteză. Ce spui? Care sunt cei mai stresați oameni? Ei, din păcate, întâlnim pe stradă în vremea aceasta, la muncă, cu cei puținii cu care mai interacționăm, pentru că, din păcate, suntem sfătuiți să stăm mai mult în casă, cei care mai mergem la muncă, vedem și ne întâlnim cu oameni stresați. Cei mai stresați am văzut că sunt cei care sunt obsedați, din păcate. Singurul care poate să dețină controlul este Dumnezeu. Pentru că viața noastră, viitorul nostru, pot să spun cu certitudine și prezentul nostru este în mâna lui Dumnezeu. Oricât de mult ne-am străduit noi să controlăm lucrurile în care, viața noastră, lucrurile în care le facem în fiecare zi. Eu nu pot să-mi controlez viața mea, nu pot să controlez lumea mea. Ceea ce pot să fac este să încredințez viața mea, lucrurile pe care le fac zilnic să le încredințez în mâna lui Dumnezeu. Și dacă facem lucrul acesta, cu siguranță vom vedea că vom scăpa de îngrijorări, vom scăpa de acele sentimente ciudate, de teamă, de frică, de anxietate. Deci înțeleg că îngrijorarea scade pe măsură ce îl cunoști pe Dumnezeu. Exact. Cu cât mai mult ne apropiem de Dumnezeu, cu cât mai mult îl cunoaștem pe Dumnezeu, îngrijorarea va părăsi viața noastră. Pentru că o inimă plină de încredere în Dumnezeu, o inimă plină de bunătatea lui Dumnezeu, o inimă în care zilnic sărbătorim bunătatea lui Dumnezeu, în acea inimă nu poate să locuiască și îngrijorarea. Este minunat să ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu și să vedem că sunt oameni care au înțeles
Și chiar dacă la un moment dat au avut întrebări, și mă gândesc la omul lui Dumnezeu, la Isaia, a avut un moment în viața lui când poate cuprins de îngrijorare. Atunci când viața împăratului Uzia s-a sfârșit și el a murit, Isaia a avut anumite întrebări, anumite îngrijorări, oare ce se va întâmpla? Pentru că în vremea lui Uzia, poporul Israel a cunoscut o bunăstare și spirituală și în ceea ce privește liniștea și pacea. Isaia și-a pus întrebări, a fost îngrijorat și spune cuvântul Dumnezeu în capitolul 6 din Isaia că atunci când Isaia s-a dus înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu i s-a revelat și l-a văzut pe Dumnezeu, el era pe tronul lui de domnie. În orice moment al vieții noastre, în orice ce s-ar întâmpla în societatea noastră, în vremea vieții noastre, cât vom trăi, pot să vină situații critice, situații de calamitate, situații cum le experimentăm, din păcate, în vremea noastră, n-am trăit niciodată asemenea situații. Noi știm, ca și creștini, că Dumnezeu este pe tron. Exact acolo unde a fost în fiecare moment al istoriei. Dumnezeu n-a scăpat lucrurile sub control și noi ar trebui să experimentăm în fiecare zi și să sărbătorim bunătatea lui Dumnezeu. Este un moment prielnic și pentru noi ca și biserică să ne analizăm viața noastră spirituală reală. Poate de multe ori am fost cuprinși de acel spirit de a veni la biserică și poate am luat acea mască care am venit și am cântat cu toții pentru că așa a făcut întreaga comunitate, dar este un examen pentru noi, perioada aceasta, dacă știm să sărbătorim bunătatea lui Dumnezeu singuri, cu familiile noastre, în casele noastre. Și cred că este un examen al maturității noastre de creștini. Amin. Mai devreme spuneai că în cele 4 sfaturi ai mintit ca să îi adresăm lui Dumnezeu cererile noastre și mai mult de atât să avem o atitudine calmă. Este foarte, foarte frumos și cuvântul Dumnezeu ne îndeamnă în orice situație să rămânem calmi, să rămânem liniștiți și atunci când avem probleme, atunci când avem cereri, atunci când avem motive de rugăciune, atunci când avem îngrijorări sau sunt lucruri pentru care ne facem griji, să venim înaintea lui Dumnezeu și să-i le aducem lui. Îmi place că Dumnezeu ne îndeamnă, uitându-ne în cuvântul lui Dumnezeu, în versetele pe care le-am citit, blândețea voastră să fie cunoscută de toți oamenii. Pentru că atunci când ai un caracter schimbat de Dumnezeu, atunci când Duhul Sfânt lucrează la inima noastră și inima noastră este schimbată și este transformată de Dumnezeu, blândețea noastră trebuie să fie cunoscută de toți oamenii. Familia o vede, prietenii o observă, colegii, cei din jur profită de blândețea noastră și când suntem transformați de Dumnezeu, nu putem să facem altceva decât în fața problemelor, decât să rămânem calmi. Știm că avem un Dumnezeu care ascultă cererile noastre, avem un Dumnezeu care îi place efectiv, dacă pot spune așa, să vorbească cu noi, îi place să ne audă vocea. Este un lucru care ar trebui să aducă pace și ar trebui să producă calm în viața noastră. Atunci când avem întrebări, pentru că oricât ne-am ascunde, oricât de buni creștini am fi noi, trebuie să recunoaștem că sunt momente în care ne îngrijorăm, sunt momente în care ne punem întrebări. Ceea ce trebuie să fim atenți este că aceste îngrijorări să nu pună stăpânire peste viața noastră. Dacă mergem mai la Biblie un pic, avem versete în care, de exemplu, Domnul spune, Domnul este aproape, nu vă îngrijorați. Domnul este alături, să nu fim neliniștiți. Da, ai amintit foarte bine și îmi place traducerea care ai spus-o a doua, este o traducere mai contemporană și spune, Domnul este alături, nu trebuie să vă neliniștiți. Exact. Atunci când îl ai pe Dumnezeu aproape, n-ar trebui deloc să ne îngrijorăm, n-ar trebui deloc să fim neliniștiți, pentru că dacă ne uităm din nou în istoria Bibliei, Avram a fost omul căruia Dumnezeu i-a spus, nu te teme, eu voi fi cu tine. Vechiul Testament este plin de exemple în care Dumnezeu îi spune lui Iosua, nu te teme, îmbărbătează-te, voi fi cu tine și voi merge cu tine oriunde te vei îndrepta tu. Avem și noi promisiuni în Noul Testament, că Dumnezeu este cu noi. Atunci, înainte de a se înălța, Domnul Iisus ne spune, eu voi fi cu voi în fiecare zi până la sfârșitul veacurilor. Oare ar trebui noi să fim cuprinși de îngrijorare? N-ar trebui noi să rămânem calmi în fața oricărei situații? Știm că viața noastră este în mâna lui Dumnezeu și fie că trăim, fie că murim, noi suntem al Domnului și îmi doresc să înțelegem lucrul acesta și timpul acesta pe care îl avem acum în perioada aceasta, vom sta mai mult cu familiile noastre, vom fi mai mult singuri acasă, avem timp în care să mergem în cămăruța noastră, în odăița noastră, să tragem ușa după noi și să venim înainte lui Dumnezeu și să-i spunem toate lucrurile care poate ne apasă sau care poate ar putea să aducă îngrijorare în viața noastră. Și dacă vom învăța acest lucru, să rămânem calmi și să-i adresăm lui Dumnezeu toate cererile noastre,
Sunt convins că inima noastră va fi golită de îngrijorare, va fi golită de griji și va fi plină de pacea și de liniștea pe care o duce Dumnezeu prin Duhul Sfânt. Amin. Cum putem să lăsăm îngrijorările? Înțeleg ce vrei să ne spui, Abel, dar ca oameni, și trebuie să fim realiști, suntem oameni și ne frământăm. Ne frământăm, avem luptele noastre lăuntrice. Biblia ne spune, lăsați toate îngrijorările voastre. Cum pot defini lucrul acesta? A lăsa. Frumos și foarte bine punctat, ai spus, Dani, acest lucru. Putem să aducem înaintea lui Dumnezeu cererile noastre, putem să aducem îngrijorările noastre prin rugăciune. Este cea mai frumoasă cale de a comunica cu Dumnezeu și lucrul acesta ar trebui să fie pentru noi nu doar un lucru pe care să-l practicăm atunci când trecem prin îngrijorări. Rugăciunea trebuie să fie o parte esențială a caracterului unui creștin autentic. Iar atunci când venim înainte lui Dumnezeu să lăsăm cererile noastre, să lăsăm îngrijorările noastre, ar vrea să le amintim într-un mod specific. Rugăciunea, să o facem într-un mod specific, nu ne rugăm, Doamne, te rog, eliberează-ne de orice griji. Spune-i exact Domnului care este grija ta, care este lucru care te îngrijorează foarte mult. O rugăciune specifică este rugăciunea serioasă înaintea lui Dumnezeu. Rugăciunea care venim și spunem, Doamne, în domeniul acesta al vieții mele mă îngrijorez. Mă îngrijorez că s-ar putea ca și firma mea să se închidă. Spune-i Domnului dacă te îngrijorează lucrul acesta. Ai o altă îngrijorare și avem mulți tineri care își pregăteau să-și dea examene de matură, au multe examene și sunt îngrijorați. Spune-i Domnului, Doamne, sunt îngrijorat și mă îngrijorează faptul că nu pot să-mi termin anul acesta de școală, nu știu ce se va întâmpla. Lucrul acesta, nesiguranța aceasta, lucrurile pe care nu le știm, nu știm ce se va întâmpla mâine, săptămâna viitoare. Oamenii vin cu perspective tot mai sumbre. Ei, dacă te îngrijorează școala, te îngrijorează locul de muncă, te îngrijorează să nu te îmbolnăvești, spune-i specific Domnului lucrul acesta. Pentru că atunci când spui, lucrul acesta aduce o notă de seriozitate în rugăciunea ta. O rugăciune specifică îl va pune pe Dumnezeu la lucru, pentru că tu știi că te-ai rugat pentru lucru care te îngrijorează. Au fost situații în viața mea când m-am rugat lui Dumnezeu specific pentru un lucru. Dar i-am spus Domnului, îmi doresc lucrul acesta, pentru că mă îngrijorează, îmi doresc ca Tu să-mi dai biruință într-un anumit domeniu. Și atunci când l-am pus la încercare pe Dumnezeu într-un mod specific, am văzut modul minunat în care Dumnezeu a lucrat. Și un alt lucru, poate atunci când ne rugăm specific, cel mai mare beneficiu imediat pe care l-am avut, este că m-am simțit eliberat de această povară a îngrijorării. M-am simțit eliberat din momentul în care m-am ridicat de pe genunchi. În momentul în care mi-am terminat rugăciunea, am fost eliberat de acea îngrijorare. Așadar, cred că trebuie să aducem înainte lui Dumnezeu. Dar aduceți îngrijorările voastre, aduceți-le specific. Și Dumnezeu va lucra, pentru că, așa cum aminteam la primul sfat, avem un Dumnezeu plin de bunătate. Crezi că gândurile noastre ne pot conduce viața? Și mai mult de atât, știm că putem să avem gânduri pozitive sau gânduri negative. Ce poți să ne îndrumi în acest sens? Din păcate, gândurile, dacă nu le controlăm, dacă nu ascultăm de Cuvântul Dumnezeu care ne îndeamnă orice gând să-l facem rob al ascultării de Hristos, dacă am lăsat gândurile să umple mintea noastră, inima noastră, cu siguranță ar ajunge să ne facă să ne schimbe modul de a gândi, să ne schimbe modul de a ne trăi viața zi de zi. Atunci când lăsăm gândurile să inunde viața noastră, și de cele mai multe ori sunt gândurile pe care le vedem și le experimentăm, sunt gândurile influențate de știrile pe care le auzim, sunt gânduri influențate de lucrurile pe care le vedem că se întâmplă în ziua noastră, străzi pustii, magazine golite, oameni alergând, oameni speriați, oameni înfricoșați, vești tot mai sumbre, firme care se închid, tot felul de lucruri. Dacă am lăsat gândurile acestea să umble liber prin mintea noastră, poate sună hazliu, cu siguranță ne-ar schimba modul de a privi lucrurile, ne-ar schimba perspectiva vieții. Cred că n-ar trebui să ne lăsăm gândurile noastre să ne schimbe perspectiva vieții. Ce ar trebui să fac eu astăzi ca să am mâine o zi extraordinară și nu numai mâine, de mâine încolo, la nivelul gândurilor vorbesc? Cred că cel mai bine ar fi să te ancorezi în promisiunile lui Dumnezeu. Cel mai bine ar fi să te încrezi în bunătatea lui Dumnezeu, să aduci orice gând, orice teamă, orice îngrijorare, să o aduci înaintea lui Dumnezeu. Și dacă astăzi faci așa, cu
cu siguranță ziua de mâine va fi o zi fericită. Dacă te preocupă astăzi să te încrezi în Dumnezeu, dacă îți lași gândurile tale, să le aduci înainte lui Dumnezeu astăzi și tu să-L rogi pe Dumnezeu, ca El să binecuvinteze ziua de mâine, cu siguranță următoarea zi și următoarea vor fi zile binecuvântate de Dumnezeu cu pace, cu liniște și cu calm. Sună bine ceea ce ai spus tu. Din ce știm, diavolul este pe urmele noastre și vrea să câștige și el teren. Da, din păcate, diavolului nu-i place să vadă tineri, să vadă oameni plini de liniște. Nu-i place să vadă oameni care trăiesc cu această încredințare că Dumnezeu este suveran, că Dumnezeu este în control. Nu-i place și atunci încearcă să aducă în mintea noastră tot felul de gânduri și al treilea sfat spune, lasă îngrijorările. Și mă gândeam că cel mai des folosit cuvânt de oamenii care trăiesc cuprinși de îngrijorări este cuvântul dacă. Dacă aș fi fost mai bogat, dacă aș fi avut un alt loc de muncă, dacă aș fi trăit într-o altă țară, dacă aș fi fost mai frumos, dacă aș fi fost mai înalt, dacă aș fi fost mai solid sau poate mai slab. Cred că diavolul încearcă prin tot felul de lucruri să aducă neliniște în viața noastră, încearcă să aducă tot felul de îngrijorări și prin lucrurile acestea să fure bucuria noastră. Atunci când Dumnezeu ne-a învățat prin aceste versete, ne-a spus în versetul 4, bucurați-vă întotdeauna în Domnul. Iarăși zic, bucurați-vă. Pavel spunea lucrul acesta filipenilor, dar ne-l spune și nouă în 2020. Bucurați-vă totdeauna în Domnul. Și atunci când folosește, îmi place că folosește la timpul prezent. Bucurați-vă, adică bucuria în Domnul ar trebui să fie pentru noi o stare continuă, ar trebui să fie un mod de viață. Și Pavel vine și nu se oprește atât, încă odată mai spune, bucurați-vă și acest lucru trebuie să fie un imperativ pentru noi. Să trecem dincolo de orice șoapte a celui rău, să trecem dincolo de orice tentație pe care diavolul o duce în mintea noastră să ne punem întrebări. Dar oare de ce așa? Da, de ce așa? Dacă și dacă. Cred că Dumnezeu vrea să ne trăim fiecare zi ancorați în promisiunea Lui. Bucurați-vă totdeauna în Domnul, pentru că El este în controlul tuturor lucrurilor. Amin. Abel, mergând spre încheiere, să ne spui ceva mai specific pentru tineri în această perioadă. Niște sfaturi cât se poate de practice pentru următoarea perioadă care ne stă în față. Vedem că vremurile sunt atât de grele și nu știm, chiar astăzi stăteam și mă gândeam, zic eu, nu știu când o să ne mai putem revedea în cadrul tinerilor sau mai mult de atât, în cadrul bisericii noastre. Auzim tot felul de vești, de la virus până la armatele americane care invadează Europa în perioada aceasta și așa mai departe. Ce poți să ne spui? Un tânăr care vrea să aibă o viață fericită în continuare. Dă-ne câteva sfaturi practice, așa, spre încheiere. Cred că cel mai bun lucru pe care noi îl câștigăm în perioada aceasta și l-am câștigat este, avem atât de mult timp în care trebuie să petrecem timp cu familia noastră, trebuie să petrecem timp în casă. Cred că cel mai bun lucru pe care ar trebui să-l facem este să ne apropiem mai mult de Cuvântul lui Dumnezeu. Cred că este un timp prielnic în care Dumnezeu vrea să dezvoltăm și această disciplină spirituală. Și dacă avem nevoie de ceva, avem nevoie de a ne apropia de Cuvântul lui Dumnezeu. Știm că nimic din ceea ce se întâmplă nu este la voia întâmplării. Dar atunci când ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, Cuvântul lui Dumnezeu ne aduce bucurie în viața noastră, aduce liniște deasupra de orice teamă, deasupra de orice îngrijorare. Auzim tot felul de vești, tot felul de teorii ale conspirației. Este tactica Americii să-și înceapă o nouă strategie. Este venit virusul acesta din China cu anumite motivații. Ceea ce știu este că în vremea aceasta noi trebuie să ne apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu. Nu știu când va veni Domnul Iisus Hristos. Unii încearcă acum să spună că este momentul dinaintea necazului cel mare, este momentul dinaintea răpirii. Nu știu lucrul acesta, Cuvântul Dumnezeu nu ne spune când va veni El. Dar ceea ce știu este că El ne îndeamnă, ne învață ca noi în fiecare zi să o folosim ca o zi a apropierii de Dumnezeu. Pe Dumnezeu îl găsim atunci când studiem Cuvântul lui Dumnezeu. Îmi doresc ca în perioada aceasta să medităm mult mai mult la Cuvântul lui Dumnezeu. Să ne dorim să ne apropiem și să-L înțelegem planul lui Dumnezeu. Atunci când vom prețui Cuvântul lui Dumnezeu, El este acela care ne va conduce viața, El este acela care ne va schimba modul nostru de a gândi. Cuvântul lui Dumnezeu este acela care ne va aduce
bucurie în viața noastră, ne va aduce o stare și o atitudine potrivită și o atitudine plăcută înaintea lui Dumnezeu. Îmi doresc să nu rupem legătura dintre noi, chiar dacă nu ne putem vedea. Petreceți timp cu familia, cu cei dragi. Reevaluați-vă relația cu părinții voștri, tineri dragi. Reevaluați-vă relația cu frații, cu surorile voastre din casă. Și apoi, prin intermediul online, dorim să ne mai vedem, să mai avem seri din acestea. Tragem nădejde că perioada aceasta de carantină, perioada aceasta de suspendare a programelor în cadrul bisericii se vor termina repede. Sperăm la lucrul acesta, dar până atunci îmi doresc să rămânem aproape unii de alții prin intermediul internetului, prin intermediul telefonului, să putem să ne sunăm și să ne spunem cuvinte și încurajări unii altora. Dar cel mai mult îmi doresc ca în timpul acesta să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Experimentați acasă rugăciunea, experimentați cuvântul lui Dumnezeu și dacă vom face lucrul acesta, cu siguranță primul lucru de care vom scăpa vor fi îngrijorările. Închei, tineri dragi, cu promisiunea de care aminteam, pe lângă cele 4 sfaturi din aceste versete, am spus că avem și o promisiune. Versetul 7 spune așa: și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Fiți binecuvântați, tineri dragi! Amin! Dragi tineri, aici se încheie episodul nostru din seara aceasta. Abel, îți mulțumim frumos pentru sfaturile pe care ni le-ai dat și sperăm să ne revedem la o dată viitoare. Domnul să fie cu noi, să ne păzească pe toți!